Bună ziua! Sunt la Caravan Motorhome and Adventure, la Hala la Minor, unde deja știți că se ține târgul de autorulote, rulote și bărci. Am venit să văd o conversie realizată de o firmă din România. Sunt alternative foarte bune la campervanurile clasice ale producătorilor deja consacrați. Această conversie este realizată pe un Fiat Ducato din 2018, se cheamă Celtic Van, firma care face conversia este Celtic Campers și aici puteți vedea detaliile, inclusiv prețul. Vreau să văd cum arată prin interior. Vorbim cu Alin Opran, care este de la firma Celtic Camper și care face această conversie. Salut, Marian! Îți mulțumesc că ai trecut pe la standul nostru. Noi suntem o firmă relativ nouă pe piața românească, suntem prezenți de circa 2 ani de zile și suntem specializați în conversii full custom, mulate pe necesitățile clientului. Astăzi am venit cu o asemenea lucrare, este o conversie executată pe un Ducato Maxi, varianta cea mai lungă și cea mai înaltă, și o să vă arăt de ce am ales această variantă. În primul rând vreau să spun că este o conversie realizată pentru o familie de IT-ști care vor călători foarte mult atât în Europa cât și în Asia și în Africa, și pentru acest lucru am luat în considerare să facem totul pentru confortul lor, de la izolație, de la toate aparatura pe care noi am pus-o. Este full electric, nu avem absolut deloc gaz în ea și pentru asta avem multe soluții pe care le-am implementat pentru prima oară într-un camper van, cel puțin pentru noi. Ce rol are treapta asta aici? Da, aici este o soluție pe care le-am oferit-o. Începem întâi cu acest spațiu pe care îl folosim în momentul în care venim de afară și toată încălțămintea să nu ne încurce, o băgăm acolo. Avem de asemenea o gură de refulare aer care este folosită pentru încălzirea în pardoseală pe care o avem pe flux de aer cald. Aici este refularea, după ce a încălzit toată podeaua, iese și încălzește ușa. Layout-ul este un pic atipic. Da, este locul de muncă. Dânsii lucrează remote, acolo unde au conexiune de internet, acolo este biroul lor. Aici este făcută exact pe dimensiunea laptopului și a mouse-ului pe care îl folosesc, deci este full custom și este locul de unde ei efectiv își câștigă banii. În pachetul pe care noi l-am oferit este și customizarea scaunelor, care au fost, ele la origine sunt scaunele de Ducato, dar pe care le-am retapizat și le-am refăcut pernele astfel încât să fie mult mai comode, nu numai la condus, dar și atunci când vor sta pe acest scaun ca să lucreze. Vor sta multe ore și trebuie să fie foarte confortabil. Avem zona de depozitare, este oarecum clasică, folosim tot spațiul la maxim pentru lucrurile ușoare, blindurile pentru geamuri, diverse lucruri care se pot arunca aici repede și poți să le iei repede și ai nevoie de ele. Avem baia. Baia este full waterproof, asta înseamnă că este perfectă pentru a face duș. Folosim niște panouri care nu au treabă cu apa deloc, nu este un plastic pe care îl aducem și din care noi facem tot mobilierul. Avem o cadă full, avem baterie termostatată, avem și o toaletă mobilă pe care nu am adus-o cu noi la acest eveniment, dar pe care am explicat vizitatorilor că există și se poate scoate afară. Avem zona de bucătărie. La zona de bucătărie a fost unul din challenge-urile pe care le-am avut, deoarece doamna, proprietara, a dorit să se simtă ca acasă. Ei vor locui pe perioade lungi de timp și a dorit să aibă tot confortul de acasă. În afară de faptul că avem totul electric, am pus ceea ce găsești într-o casă obișnuită. Aragaz cu 2 ochiuri electric și, să spunem, vedeta bucătăriei, dar nu numai, este un cuptor electric cu rotisor. Este incorporat aici și este accesibil și de afară și dinăuntru, este poziționat ergonomic. Avem zona de depozitare, toate lucrurile de bucătărie, vasele, cratițele, oalele, totul se pune aici, deci asta este zona de depozitare care face parte integrată din bucătărie. Dacă mergem mai departe, în zona aceasta de blat, foarte generos, unde se poate prepara mâncarea,
și este doar unul din cele două locuri, dar aici este zona în care doamna ne-a spus că va pregăti mâncarea efectiv. Este zonă mare în care poți să spui toate lucrurile, să le înșiri pentru rețete complicate și ai loc să-ți faci tot ce trebuie. Avem prize peste tot cu întrerupătoare, astfel încât să se poată folosi și toată aparatura electrocasnică pe care dânsii o au. Completăm bucătăria cu un Jolly pe care l-am integrat în mobilier, foarte generos. Avem un frigider de 90 de litri cu congelator pe 12 V, cu compresor la 12 V. Se poate vedea că camperul încă nu a fost predat proprietarilor, totul este încă nou, a fost doar în probe și după acest eveniment dânsii se vor putea bucura de el. Venim acum în partea a doua a bucătăriei, deci este o bucătărie complexă. În zona asta avem o chiuvetă fix ca acasă, de dimensiuni generoase, mari, în care putem spăla vasele fără probleme. Avem un filtru de apă și cu apă separată, în caz de necesitate se poate folosi și bea apa din rezervorul principal. Avem dispenserul de soluție pentru spăla vase. Avem și o fereastră aici prin care putem să ne uităm afară, nu? Când suntem campați, dacă avem o priveliște frumoasă. Avem multe spații de depozitare. În partea de sus avem dulapuri generoase. Avem 3 pe această parte. Și de asemenea avem 6 dulapuri, tot peretele până la capăt sunt toate cu dulapuri pentru depozitat. Vreau să vă prezint și a doua vedetă a bucătăriei. Este vorba de mașină de spălat vase. Este un model nou, un model pe care nu a fost integrat într-un camper. Noi am făcut acest lucru la solicitarea dânșilor. Este, să spunem, facilitatea maximă, astfel încât după o masă doar arunci toate tacămurile acolo și îți vezi de alte activități, ea își va face treaba cu doar 7 litri de apă. Multe alte spații de depozitare cu rafturi și, foarte important, am folosit toate spațiile care sunt greu accesibile pentru a depozita lucruri de care nu ai nevoie imediat, cum este acel spațiu de sub mașina de spălat vase. Dar de asemenea, ce vă mai prezentăm, tot ca o noutate, am incorporat, tot la solicitarea dânșilor, un seif pentru a putea încuia valorile când se pleacă de lângă camper. Spațiul de sub seif este folosit de asemenea. Se scoate acest capac și extindem spațiul de depozitare, la fel cu lucruri care nu le folosim în fiecare zi. Tot pentru comoditate am executat o treaptă ce facilitează urcarea în pat, dar ca această treaptă să nu fie doar un spațiu ocupat, am făcut-o detașabil, capac detașabil, astfel încât se poate folosi tot interiorul până jos la nivelul podelei. Completăm această conversie cu un pat generos. Este un pat care are o lățime de 1,40 și o lungime de 1,95. Am scos această lungime folosind panouri dedicate de la Masis, pentru care suntem importatori, astfel încât am folosit 4 cm în fiecare parte în adâncimea peretului, astfel că am ajuns la o lungime de 1,95. Completăm cu veioze de seară pentru intimitate. Avem la fiecare cap de pat avem priză pentru 220 laptop, prize multifuncționale pentru încărcat și laptop și telefoane mobile. Unul pe stânga, unul pe dreapta. De asemenea, lumini sub dulapuri ca să iluminăm doar zona de blat seara, fără să aprindem luminile ambientale. Haideți să vedem ce avem în spate. Haideți să vedem ce am pregătit și în spate, în zona garajului. Se poate vedea din prima că este un garaj foarte generos.
am gândit și organizat totul să fie pe stânga și pe dreapta închis pentru siguranță, astfel că ne-a ieșit o zonă de depozitare de peste 1 metru pătrat pe o înălțime de 70 de centimetri, în care poți să spui bagaje, toate ustensilele cu care mergem în camping. Masă, scaune pliante și așa mai departe. Haideți să vedem și ce avem în partea din stânga și în partea din dreapta. Aici regăsim un sirocou de încălzire pe diesel, avem un boiler Truma pentru apă caldă, putem regăsi de asemenea spre partea din față pompa de apă și cu tancul de compensare a presiunii apei. De asemenea, tot din această zonă pleacă tubulatura de aer cald, care se distribuie pe zona de mijloc, pleacă pe partea, prin dulapul de bucătărie de pe stânga, se duce în baie, să încălzească baia. Și de asemenea, ca noutate, avem o latură care pleacă jos, intră în podeaua supraînălțată din față, trece printr-un labirint prin care încălzește toată podeaua, astfel încât iarna podeaua este călduță, se poate sta fără ciorap în picioare. Este o noutate pe care am prezentat-o aici și pe care vrem să o extindem în toate lucrările noastre ca un standard. Pe partea din dreapta avem zona electrică. Partea electrică este făcută pe tehnologia litiu-ion. Avem 600 de amperi pe litiu, deci peste 7 kW energie magazinată. Avem echipamente de la Victron. Acesta este un multiplus de 2 kW care alimentează toată aparatura electrică pe care camperul o are. Așa cum spuneam la început, nu există gaz deloc și iarăși ca o noutate gândită ca să avem facilități multe, este patul. Este un pat cu acționare electrică. În momentul de față este canapea, deci spătarul este ridicat și la acționare electrică patul se va lăsa sau spătarul se va lăsa și se va face patul pentru seară, cum spuneam, cu dimensiunea de 1,40 lat pe 1,95 lățime. Aceasta este doar una dintre realizările noastre. Cum spuneam, noi facem doar conversii per comanda clientului, ne mapăm pe necesitățile acestuia, pe stilul de viață pe care îl dorește, facem proiectul împreună, îl gândim împreună, venim din experiența noastră și împărtășim clientului, facem recomandări și la sfârșit ajungem la o formă care o agrează clientul și noi putem să o realizăm. În momentul de față am venit cu toate realizările, cu toate cerințele pe care au avut clientul. N-am avut nimic în care clientul să-l dorească noi să nu putem să-l implementăm.